Deci știi ce îmi place cel mai mult la e-commerce? La e-commerce cel mai mult îmi place că tot timpul ai ce face. Deși în zilele am avut acum o perioadă ca niciodată, deci nu știu cum am făcut greșeli din astea. Am avut o perioadă în care n-am avut efectiv stoc de produse 2 zile. Și te gândești că 2 zile, ba am angajat la birou, ba nu știu ce și cum fac să fie profitabil business-ul ăsta. Și ce e foarte frumos la e-commerce e că tot timpul ai ce face. Și e fascinant să vezi tot procesul cum găsești un produs, ești entuziasmat de el, după îi faci un site, te străduiești acolo la site, te străduiești să-i faci un video, e extrem de interesant. Și după când și vezi că e câștigător produsul respectiv și poți să-l importi, să-l vinzi profitabil, e așa un sentiment foarte fulfilling, să zic așa. Și chiar un domeniu extrem de interesant și un domeniu ce îmi place mie că tot timpul ai ce face. No. Cam asta e e-commerce-ul.